nu dă vina nici pe conducere, nici pe colegi, nici pe nimeni. Exact. Așa a fost să fie. Câți ani ați fost interzisă, doamna Irina Login? În jur de 8 ani. Dar să mă duc la partid să văd ce se întâmplă. Nu mergeți că vă sunt toate ușile închise. Vorbește lumea de mine, mulți de rău și mulți de bine, mulți de rău și mulți de bine. Unii spun că nu mai sunt, alții spun că nu mai cânt, dar eu vă spun tuturor că am să cânt până am să mor.